Salutări tuturor, prieteni, sunt George și suntem în sintetic la noi, ceva mini-sintetic cu porți de miuță. Deci o să jucăm 5 din 5 contra Sergiu. Să facem ract pe Caesar care începe. Care dă primul 5 șuturi și să vedem cine câștigă. Până la 3. 0. 3-0, eu dau primul 5 șuturi. Pe porta, care porta? Asta. Pun la porta asta. Cu care minge doar? Deci dăm cu selectul și dacă zic ieși mingea afară, nu basta. Când dăm la terenul ăsta, stai pe dăm. Stai, măsor eu. 7 metri. Nu? Da. 7 metri. Și asta am pus de 5. Gata, stai în portul, mă. Fără mână. Care? Ce păream, bă, nene, mă. Mingea-i select. E bun selectul. Nu vreau cu tu chipsta. Acesta este minge chipsta. Mai bun și chipsta. Perfect. Da, tare. Să vedeți că nu-i dau niciun gol și el mă poate. Era bolțelul ca ieri, cu mâna, era mai fain. Dacă de unde... Deci bun, eu am șutat la față, am dat un gol și acum o să de Sergiu șuturi, să vedem cine, dacă dă gol. Dacă dă și el un gol, facem 3 din 3. Hai să dă. Hai dată. De la o zină. Cum o zis la Ligătanex. De la o zină. E moale, n-ai ce faci. Moale? 6 moale. Bun, mai are 3 șuturi, da, 2. Mai are 3, 2. Și da, 3 rată. Ultimul șut ai băgat și tu gol. Forța. Stele. Mai un șut. Aha, fără cine era să îmi poate. Da? Pe Craiova cu Stea cu Duci. Băgăm gol! Bine! Bun! Cam atât a fost. Sergiu n-a dat niciun gol, i-am dat 1. L-am bătut pe Sergiu cu 5. Cu un gol, un 0. Să nu uitați să vă abonați, să dați like și să apăsați pe clopoțel de notificări. Deci bun, ne vedem în videoul următor. Ciao!